Mă, băi, nerușinat. Eu nu știam cum să fac ca să scapi de masajul ăla. Să-ți fie rușine. Să-ți fie rușine. Că eu ori de câte ori am pierdut, am știut imediat. Mi-a fost greu, nu mi-a fost greu. Bă, am știut dinainte să încep un joc. Îl încep, înseamnă că pot. Dacă pierd, N-am știut ce, eu nu mi-am asumat că am pierdut dacă tu ai fost. Ce mi-ai asumat, bă, că mă mângâi așa pe spate de sus în jos, în jos și mai și comentai. Numai relaxare n-a fost aia. Am comentat eu ceva? Lasă-mă, mă, în pace. Stai niște palme, vorbesc foarte... Lasă-mă, că nu mai am aer! Lasă-mă, că mă doare, nu mai pot, am transpirat toată ca o purcea. Nu m-am gândit la... Da, mai prind. Mai vrei să-i dai cheful tău? Mai dau. Pentru palma aia care o să mi-o dai. Pentru palma aia care o să mi-o dai. Vai de capul tău. Vai de capul tău. Ești conștientă că te bagă în duș, nu? Băi, Guri! Hai și tu și doamna Daniela, cum numai eu? Hai să dai cu mă povării, nu a fost glumă? Hai unde mă, hai să dăm hopul, da, hai.